este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Împărate Ceresc, Mângâietorule, Duhul al adevărului, care pretutindeni ești și toate le împlinești, vistierul bunătăților și dătătorul de viață, vino și te sălășluiește pentru noi. Și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă, fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău cel Sfânt. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi. Și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Că Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecii. Amin. Domnului să ne rugăm, Doamne, miluiește. Dumnezeule cel veșnic, care pe cele desfărățite le-ai pus în unire și cu dragoste, legătură pe tine. Cel ce ai binecuvântat pe Isaac și pe Rebecca și ai pe ei moștenitori făgăduinții tale, însuți binecuvintează și pe robii aceștia, povățuindu-i pe ei spre tot lucrul cel bun. Că milostiv și iubitor de oameni, Dumnezeuiești și ție slavă îți înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecii. Amin. Doamne, Dumnezeul nostru, Cel ce dintr-un neamuri mai înainte ți-a logodit biserica Fecioară curată, binecuvintează logodina aceasta, unește și păzește pe robii tăi aceștia în pace și într-un gând, că ție se cuvine toată slava, cinstea și înțelepciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecii. Amin. Se logodește robul lui Dumnezeu Ionuț, cu roba lui Dumnezeu Ileana Crina, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se logodește robul lui Dumnezeu Ionuț, cu roba lui Dumnezeu Ileana Crina, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se logodește robul lui Dumnezeu Ionuț, cu roba lui Dumnezeu Ileana Crina, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Să se dea tot așa. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se logodește roba lui Dumnezeu Ileana Crina, cu robul lui Dumnezeu Ionuț. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se logodește roba lui Dumnezeu Ileana Crina, cu robul lui Dumnezeu Ionuț. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se logodește roba lui Dumnezeu Ileana Crina, cu robul lui Dumnezeu Ionuț. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Dați vă mâna dreaptă amândoi la oaltă. Domnului să ne rugăm, Doamne, miluiește. Doamne, Dumnezeul nostru, Cel ce împreună cu sluga patriarhului Avram a ei călătorit în Mesopotamia, trimițându-i să logodească pe femeie stăpânului său Isaac și prin mijlocirea scoatere de apă, i-ai descoperit să logodească pe Rebecca. Însuți binecuvintează și logodina robilor tăi Ionuț și Ileana Crina. Întărește cuvântul ce și-au dat. Unește-i pe ei cu sfânta ta unire cea de la tine, că tu dintr-un început ai zidit parte bărbătească și femeiască. Și de la tine se însoțește bărbatului femeie spre ajutor și spre mântuirea neamului omenesc. Însuți, dar stăpâne Dumnezeul nostru, cel ce bine să adevărul tău peste moștenirea ta și făgăduința ta peste robii tăi părinții noștri. Și cei aleși ai tăi din neamul în neam. Caută spre robul tău Ionuț și spre roba ta Ileana Crina. Și întărește logodina lor în credință, în înțelegere, în adevăr și în dragoste. Că tu, Doamne, ca să se dea logodire și să se întărească toate. Prin inel s-a dat lui Iosif stăpânire în Egipt. Prin inel s-a preamărit Daniel în țara Babilonului. Prin inel s-a arătat adevărul Tamarei. Prin inel Părintele nostru cel ceresc s-a îndurat spre Fiul cel ridicator, cum a zis. Dați inel în dreapta lui și junghind vițelul cel gras, mâncând să ne veselim. Această dreapta ta, Doamne, a întrarmat pe Moise mai roșii, căci prin cuvântul tău cel adevărat, cerurile s-au întărit și pământul s-a încămeat. Și dreapta robilor tăi să se binecuvinteze cu cuvântul tău cel puternic și cu brațul tău cel înalt. Însuți, dar și acum, stăpâne, binecuvintează această punere a inelelor cu binecuvintare cerească. Și Îngerul Domnului să meargă înaintea lor în toate zilele vieții lor. Că Tu ești Cel ce binecuvintești și sfințești toate câte sunt și
Ție slavă îți înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Slavă ție, Hristoase, Dumnezeul nostru, nădejdea noastră, slavă ție! Hristos, adevăratul Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile preacuratei Maicii sale, cu putere cinstitei și de viață Păcătorii Cruci, și pentru rugăciunile tuturor Sfinților Săi, să ne miluiască și să ne mântuiască pe noi ca un bun și de oameni viitori. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, de nouă, astăzi, și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. Ca Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Iată, dragi mei, de astăzi vă spun mie, aceasta este slujba lugodnei pe care noi, preoții Biserica Ortodoxă, o să vârșim la doi tineri care doresc să primească taina Sfintei Cununii. Ea de obicei se face odată cu cununia, dar pentru că trebuie să facem așa numitele vestii și pentru a avea o bază cât de cât materială ceea ce vestim, am împământenit, sau așa am găsit și eu acest obicei aici, să facem această logodnă. O slujbă de binecuvântare, pentru că ea nu este altceva decât o slujbă prin care voi îi făgăduiți lui Dumnezeu că veți fi alături unul de celălalt. Dumnezeu să vă binecuvinteze, Dumnezeu să vă dărească sănătate, putere, să întărească și să înmulțească dragostea dintre voi, iar după cununie să trăiți ani mulți, cu sănătate, cu bucurie și mai ales să fiți copii buni ai lui Dumnezeu. Dumnezeu să primească Sfintele rugăciuni, Dumnezeu să vă binecuvinteze și să vă dorească tot ceea ce este spre folosul, spre ajutorul și spre mântuirea noastră. Amin. Doamne.
ești lângă mine. Strași tineri, v-ați prezentat în fața autorității de stat pentru a vă uni pe viață prin căsătorie. Numai căsătoria încheiată în fața ofițerului de stare civilă este recunoscută de stat și se bucură de protecția legii. În România, căsătoria se încheie numai prin consimțământul liber al viitorilor soți, fără vreo presiune externă. În spiritul acestui principiu și având conștiința actului de importanță deosebită pe care îl încheiați, vă întreb. Domnule Ivașcu Tomoiagă Ionuț, de bună voie și nesilit de nimeni în căsătorie pe domnișoara Coman Ileana Crina? Da. Domnișoară Coman Ileana Crina, de bună voie și nesilită de nimeni în căsătorie pe domnul Ivașcu Tomoiagă Ionuț? Da. Trași tineri, luând act de consimțământul vostru liber exprimat și constatând că au fost îndeplinite și celelalte condiții prevăzute de lege pentru încheierea căsătoriei, vă declar căsătoriți. În numele autorității administrației publice locale, al meu personal, vă felicit, vă urez noroc, fericire și Dumnezeu să vă ajute. Ai încredere acum că noi vom merge pe același drum. Te rog, și-aș mai vrea, vei putea să iubești în seara asta să strălucești. Promit că lângă tine eu voi fi și nimic nu ne va despărți niciodată. Îți promit, îți promit că mână în mână vom sta și că timpul nu ne va schimba niciodată. Știi că noi vom împărți amintiri cu petale de trandafiri. Spune da și în ochii mei să privești, vei vedea ce frumoasă ești. acum Îți promit că lângă tine eu voi fi și nimic nu ne va despărți niciodată. Îți promit, îți promit că mână în mână vom sta și că timpul nu ne va schimba niciodată. Îți promit. Îți promit că lângă tine eu voi fi
toate se sting și mii de artificii se aprind. Mâinile noastre încet se cuprind, iar tu ești cea mai frumoasă. Fericire în ochii tăi citesc, amintiri cuprinse te iubesc, pentru noi visurile se împlinesc. E seara noastră, azi am legat inima ta de inima mea și promit să am grijă de ea. Te voi iubi și cu tine voi sta pentru totdeauna. Azi am legat inima ta de inima mea și promit să am grijă de ea. Ne vom iubi și împreună vom sta, amândoi 10 vieți și ceva. Bun venit, de-o viață te aștept, fără tine eram incomplet. Tu și eu, tabloul perfect, azi e ziua noastră. Prea banal, poate-ți suna clișeu, jur să fiu lângă tine mereu, împreună pe viață. Dulce pedeapsă să fim amândoi la bine și greu. Azi am legat inima ta de inima mea și promit să am grijă de ea. Te voi iubi și cu tine voi sta pentru totdeauna. Azi am legat inima ta de inima mea și promit să am grijă de ea. Ne vom iubi și împreună vom sta, amândoi. Pas cu pas, eu nu am să te las. Azi am legat inima ta de inima mea pentru totdeauna. Pas cu pas, eu nu am să te las. Azi am legat inima ta de inima mea pentru tot.